Bună și eu la un nou bike vlog. Suntem aici cu Mihail și cu biclele. Și vom face câteva chestii interesante în bike vlog-ul, da? Și revenim. Aici la voi, la cimitir și coborâm pe pământ. Acum sperăm să nu vină uns. Băieți, după un pic de downhill și 30 de minute de urcare, am ajuns aici, aproape la observator. Se vede toată câmpina, foarte mișto. Parcul Soceram acolo și începe și dăm downhill toată cărarea asta. Sperăm să nu ne rupe în gât. Hai mă, oprește. Și cum întorc? Ce să întorci? Nu, trebuie să oprești. Ca de data trecută când am venit aici același picior, iar în mocilă aveți și bike vlogul ăla pe canal.